Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. Clipul de față nu aș fi vrut să-l fac, asta pentru că e ceva ce de regulă majoritatea cam critică, aspru și una alta. Cum ar fi, domne, de ce ai readus la viață, de ce ai prelungit viața unor căști banale de buget, foarte ieftine, puteai să cumpere altele. Au fost câteva motive pentru care am readus la viață aceste căști banale. E de la Canyon, nu se mai cunoaște foarte bine marca, ce model CNR FHS04. Bineînțeles că o să pun în descriere, dar nu contează că oricum nu le mai găsiți pe nicăieri. Acestea le-am cumpărat cu foarte mult timp în urmă. Motivul pentru care le-am cumpărat este că stau foarte comod pe cap. Asta pentru că le-am folosit în call center, făceam sondaje de opinie și așa mai departe. Și vă dați seama că să stai ore în șir cu niște căști pe cap, 8 ore, ai nevoie de niște căști care să nu-ți strângă urechea, să nu simți presiune pe urechi. Și acestea sunt perfecte pentru așa ceva. Sincer, se aud bine pentru diametrul driverilor. Bineînțeles că microfonul a fost schimbat cu unul mai bun. Știu, este mai mult improvizație. Și am schimbat cablurile. Cablul de microfon și cablul pentru căști. Da, bineînțeles că n-am folosit jack-uri noi oarecum, ci unele care mi-au rămas în urma unor... Acesta este jack-ul acestor căști, deci este originalul. Numai că am lipit eu acest cablu și am pus niște varneși deasupra, mai multe bucăți. Știți cum fac eu de obicei ca să fie totul în regulă. Din păcate nu am filmat pentru că am spus că pe moment am zis că numai că mă fac de râs una alta și n-are sens. Haideți să vă arăt ce am făcut în interior. Acești bureți au fost schimbați pentru că cei originali se dusese de mult. Bineînțeles că am lipit plasticul respectiv, așa că nu e mare scofală. La urmă sunt niște căști de buget. Acesta e driverul, destul de mare. Alte căști nu au așa de mari, de regulă au mai mici. Fii atent ce chestii am făcut aici. Cum m-am descurcat și eu. În zona aceasta am improvizat un PCB de genul acesta, am tăiat din el și am tăiat din cuprul respectiv, sub formă de linii, mai multe linii, astfel încât să am conexiuni, să nu lipesc direct, astfel încât în caz de se rupe ceva sau alte chestii să pot rezolva problema mult mai ușor. Nu e estetic, dar totuși consider că e mult mai bine așa cu acel cablaj PCB. Da, să vă arăt cablul ecranat. Bineînțeles că e ceva luat de pe AliExpress, nu vă așteptați la ceva de calitate bună, e acceptabil oricum. Nu e o ecranare excelentă, dar eu zic că e acceptabilă ecranarea. Credeți-mă că am văzut mult mai rău, mult mai rău. Din ce am observat, am folosit și un cutter, că ar fi cupru, doar că e cositorit, așa mi se pare mie, iar acestea sunt conductoarele din interior. Din păcate sunt prea fine și această jucărie nu poate dezizola. Încerc, dar din păcate nu. Da, reușește un pic. Oricum, acest cablu ecranat este mult mai bun față de ce a avut înainte. Pentru că n-am avut un cablu ecranat mono, am folosit unul stereo, unind cele două canale, cum s-ar spune. Unind cele două conductoare, alb și cu roșu. Merge și așa, e în regulă. Să vă arăt și microfonul tip condensator, improvizația mea. Acesta este. Se poate scoate foarte ușor de aici. V-am spus, cel inițial avea diametru mult mai mic. Și așa că am vrut să îl pun pe acesta. Și chiar se aude mai bine. Dacă vreți să auziți acest microfon, puteți să intrați pe canalul de gaming. Și ultimele două clipuri de pe acel canal sunt înregistrate cu acest microfon. Ca să vă faceți o idee. Sper că a fost interesant acest clip privind prezentarea modificării unor căști de buget cumpărate cu mult timp în urmă. Dacă v-a plăcut acest gen de conținut, nu uitați vă rog de acel buton de like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!